Salutare! Sunt Paul Olteanu și asculți Mind Architect, un podcast susținut de OTP Bank. Ți s-a întâmplat vreodată să vezi pe cineva lovindu-și piciorul de colțul mesei și când le-ai văzut reacția, să simți că parcă te doare pe tine? Sau poate ți s-a întâmplat să vezi un cățeluș plouat pe stradă și să te gândești la el până acasă. Empatia și compasiunea sunt adânc întipărite în arhitectura noastră cerebrală și sunt trăsături care ne ajută să evoluăm ca specie. În acest episod învățăm ce sunt empatia afectivă și empatia cognitivă, cum să le folosim pe amândouă, dar și cum să nu cădem plasă distresului empatic pentru a nu ne lăsa copleșiți de dificultățile celor cărora ne dorim să le fim de ajutor. Paul, mie mi s-a întâmplat în trecut să mi se spună că nu sunt empatică, dar eu cred că sunt. Ție ți s-a întâmplat vreodată? Familiaritatea apăsată pozitiv, Luci. Salutare tuturor! Mi s-a întâmplat și mie asta și chiar mă amuză. Când ai zis intro, m-am gândit la faptul că am mai auzit asta și mulți oameni sunt acuzați că nu sunt destul de empatici. Și, dragilor, azi am vrea să facem un proces, cum să-i zicem noi, onorabil pentru inculpatul empatie sau virtuoasa empatie versus oamenii care sunt puși la zid că n-ar aveau. Și ce o să facem în discuția de azi e că o să facem o distinție între empatie și compasiune, atât în manifestare, cât și în amprentă neuronală și să vedem practic ce ne dorim noi de fapt să trăim sau să trăiască alții pentru noi. Empatie, dacă da, de care, că o să vedem că e de mai multe feluri, sau compasiune sau altceva. Și acum, prima idee pe care o putem aduce noi în discuție este asta, ce e empatia? Și acum merită adus în discuție că neuroștiințific e de două feluri. Există empatia afectivă sau emoțională, empatie caldă, care implică salience network-ul, respectiv insula și anterior cingulate cortex-ul, despre care noi am mai povestit în mai multe conversații. Asta e ceva ce suntem capabili de principiu toți cei care avem un creier funcțional și empatia afectivă, dragilor, ne permite, în momentul în care vedem pe cineva că e rău, să simțim durerea persoanei ăleia și să simțim să-i fim alături, să fim aproape de persoana aia în starea lui. De exemplu, când copilul simte, sau ne uităm la copil și îl vedem cum se lovește. Dacă eu în momentul în care el cade, parcă îi simt eu durerea în corpul meu, asta înseamnă că rețeaua de empatie afectivă din creierul meu funcționează bine. La empatia afectivă mai contribuie un lucru și anume neuronii oglindă. Neuronii oglindă sunt un tip de neuron care a fost descoperit de niște neurocercetători italieni și felul în care l-au descoperit e chiar amuzant, că ei aveau niște maimuțele drept animale de laborator care erau legate la niște aparate care le măsurau activitatea cerebrală, diferite regiuni, le monitorizau activitatea cerebrală și într-o pauză, unul dintre experimentatori, dintre cercetători, a mâncat o banană în laborator de față cu maimuțele. Și a fost foarte interesant ce a apărut pe monitoare, că în momentul în care omul ăsta a început să mănânce banana, în creierul maimuțelor s-au aprins regiunile, inclusiv sistemul de dopamină, ca și cum ar fi mâncat ele banana. Și atunci neurocercetătorii și-au dat seama că noi avem acest tip de neuron numit mirror neuron, neuron oglindă, care ne permit să simțim în corpul nostru, în creierul nostru și în corp, stările celuilalt. Ăsta e motivul pentru care când cineva cască, ne mai vine și nouă să căscăm câteodată. Dacă eu casc într-un grup, într-un mediu, s-ar putea ca după ce casc eu să mai caște 2-3 persoane care m-au văzut. Pentru că neuronii lor oglindă au simulat experiența mea. La fel și când cineva zâmbește, de exemplu, dacă mergi cu metrou sau cu autobuzul sau îi zâmbești partenerului de viață, probabilitatea că și el o să zâmbească înapoi e mare. Mă rog, depinde și de filtrele fiecăruia și care e istoricul relației. Dar puteți vedea asta ușor. Dacă zâmbește un vorbitor în public, zâmbește publicului, probabilitatea că și publicul simte emoție pozitivă e mult mai mare. Dacă cineva stă încruntat și o energie apăsătoare într-o cameră, când eu mă uit la o persoană îngândurată, tensionată,
cum să spun eu, apăsată, aceleași stări încep să apară încet, încet și în corpul meu. Cui îi mulțumim pentru asta? Empatie afective, respectiv neuronilor oglindă. Și acum, dragilor, există și empatie cognitivă sau empatie rece. Asta se numește teoria minții, theory of mind. Și e procesul, sau mai precis e fenomenul prin care creierul nostru reușește să-și imagineze ce trăiește altcineva. Deci eu nu-ți mai simt stările când te văd lovindu-te cu un ciocan peste degete, când trăiesc empatie afectivă, emoțională, eu simt durerea. Parcă mă doare pe mine, parcă zic eu, aoleu. Când trăiesc empatie cognitivă, zic, aoleu, cred că trebuie să doară, nene, să-ți dai cu ciocanul în degete, hai să văd, îți aduc ceva, vrei un tifon, vrei ceva. Dar aici eu mă pun în pielea ta mental, nu emoțional. La empatia cognitivă contribuie o regiune din creier care se numește Right Temporal Parietal Junction, RTPJ. Și RTPJ-ul ăsta este responsabil pentru theory of mind, așa cum povesteam, pentru teoria minții. Și acum, teoria minții e un proces foarte util, mai ales, de exemplu, în vânzări, în negocieri, când joc șah, când joc jocuri de strategie, în care eu, în capul meu, trebuie să-mi imaginez ce gândești tu, de natură că dacă eu fac X, tu o să faci Y. Ca la șah, ca la strategie, ca în vânzări, ca în negocieri și așa mai departe. Deci am clasificat două tipuri de empatie. Emoțională, afectivă, respectiv empatie cognitivă. Și acum, diferența între empatie și compasiune, către care o să tranzităm, e de următoarea natură. Empatia presupune că eu fie ți înțeleg stările, fie că ți le simt. Și apare o potențială problemă. Dacă eu trăiesc empatia afectivă, deci eu efectiv mă încarc emoțional cu starea interlocutorului sau cu starea mai multor interlocutori, există riscul, dragilor, să ajung să trăiesc sentimente de neputință, nu te pot ajuta. Dacă am ori stimă de sine scăzută, ori este o situație în care am încercat în moduri repetate să ajut și n-am putut. Și aici pot să trăiesc sentimente de neajutorare, iar neajutorarea duce la eliberări de cortizol. Elefantul simte amenințare când te simți neajutorat și simți nevoia să iei distanță față de persoana respectivă. Ți-am mai explicat, îmi pare rău, nu pot să te ajut. Dacă tu nu vrei să înțelegi, să înveți mai mult, îmi pare rău, eu nu mai am cum să te ajut, n-am ce să fac, n-am ce să trec. Asta este prima opțiune. Deci trăiești empatia afectivă, te supraîncarci cu starea celuilalt, trăiești și sentimente de neajutorare și ești centrat pe propria persoană, apare distanțarea asta sau distresul empatic care duce la distanțare. Varianta dezirabilă, unde țintim noi de fapt, este, dragilor, la compasiune. Compasiunea presupune că eu ți simt stările, ți simt durerea, îmi pare rău pentru ce trăiești. Dar după aia mobilizez alte rețele corticale, care se numesc Compassion Network, rețeaua pentru compasiune, care sunt diferite de rețeaua pentru empatie afectivă, care mobilizează și un răspuns de ajutor. Adică, empatie afectivă, te lovești cu ciocanul, eu văd, zic, aoleu, ce tare trebuie să doară, parcă mă doare pe mine. Theory of mind, empatie cognitivă, băi, cred că e nasol, frate, să-ți dai cu ciocanul ăla. Aici nu mai simt, doar gândesc. Distanțare empatică. Eu te-am rugat să nu pui mâna pe el. Ce să-ți fac acum? Îmi pare rău. Ți-am zis să nu pui mâna pe el. Deci simți sentimentele astea de neajutorare și aproape că te condamni, intru în fight or flight sau freeze, mă blochez sau mă distanțez, eu nu pot să mă uit la așa ceva. De exemplu, când un părinte își duce copilul la dentist, dacă copilul țipă pe scaun, părintele s-ar putea să trăiască distres empatic, să intre într-o stare de flight, să iasă din cabinet, să zic eu nu pot să ascult așa ceva. Varianta dezirabilă e când tranzităm de la empatia afectivă la compasiune, unde mai mobilizăm și dorința de a ajuta, care include mai multe rețele. O să vă zic doar câteva dintre ele. Este dintr-o cercetare a unei neurocercetătoare numite Tania Singer, care a studiat foarte, foarte mult zona asta de empatie și compasiune, iar în rețeaua de compasiune intră așa, vă citez câteva din regiuni. Numărul 1, Medial Orbital Frontal Cortex, MOFC, Putamen, nici nu știu ce e, Palladium, Ventral Tegmental Area și Substantia nigra, care e partea din creier de unde pleacă și dopamina.
la neurotransmițătorul motivației care participă, iată, la a vrea să-l ajuți pe ăla care e în distres, participă și sistemul de dopamină. Și atunci, sintetizând, zicem așa. Empatia presupune să-i simți sau să-i înțelegi celuilalt stările. Deci, practic, te pui în pielea lui și internalizezi experiența. Empatia e foarte folositoare ca să nu vrei să faci rău oamenilor, să poți să-ți imaginezi durerea lor în corpul tău. Psihopații, de exemplu, sunt incapabili să trăiască empatie afectivă. Poate să trăiască empatie cognitivă, să-și imagineze ce trăiește ălălalt, dar nu o simt în corpul lor. Și, dragilor, compasiunea este bazată pe rețeaua asta complementară, Compassion Network, care e diferită de cea a empatiei, care duce la dorința de a acționa ca să-l ajuți pe celălalt să-și curme suferința, să iasă din starea respectivă. Deci îi simți durerea, dar simți și că vrei să-l ajuți să fie alături de el. Iar distanțarea, răspunsul ăla de stres empatic, e când îi simți durerea și trăiești neputință, neajutorare și nu poți să tolerezi propriul distres, dat de faptul că îi simți starea unui om care suferă. Astea ar fi stările sau polii prin care noi trecem. Paul, apropo de ce ai zis tu mai devreme, mi-am adus aminte de ziua de ieri, când Dani, băiatul meu, se grăbea să-și ia de mâncare. A dat cu piciorul așa direct în scărița de bucătărie, la degetele de la picior. Ei, când l-am văzut, am simțit direct în inimă lovitura, de parcă eu m-am lovit. Și cât timp el a strâns din dinți de durere, m-am surprins și eu că strângeam din dinți și ochii îmi erau așa mijiți după el. Mm-hmm. E un exemplu de empatie afectivă? Exactly. Este un foarte bun exemplu de empatie afectivă. Deci când vezi că celălalt suferă și îi simți suferința în propriul tău corp, simți durerea lui în corpul tău. Super exemplu. Și tot în zona asta, Paul, voiam să te întreb. Îmi povestea săptămâna trecută o prietenă despre o situație pe care o avea la job, care era foarte stresantă, era într-un proiect în care avea foarte multe de făcut în timp scurt și niște probleme de natură tehnică. Ea mă sunase în esență pentru a-mi povesti, am ascultat-o, am înțeles foarte bine prin ce trece. Reflexul meu este acela de a oferi soluții atunci când consider că am. Iar relatedness apăsa pozitiv, empatizez, Luci, cu asta. Mulțumesc. Și am început să-i spun ce ar putea să facă, după care mi-am dat seama că ea de fapt nu-și dorea chestia asta, n-avea așteptarea asta de la mine, ci pur și simplu voia să-mi povestească prin ce trece. Și vreau să te întreb, acțiunea de a oferi soluții, chiar dacă interlocutorul nu are nevoie sau nu-și dorește, e tot o manifestare a compasiunii? E foarte interesant ce spui, pentru că nevoia asta sau reflexul de a oferi soluții poate să aibă două resorturi interioare. Dacă tu ai simțit durerea persoanei ăsteia și ai zis, băi, aș vrea să o ajut pe biata fată, că îmi dau seama cât de greu e, deci erai încărcată și cu starea ei și a apărut motivația de a ajuta, acolo da, ai trăit prima dată empatia afectivă și după aia ai mers către compasiune. Chit că răspunsul tău, soluția ta n-a fost ce avea neapărat nevoie în momentul ăla. Dacă pe de altă parte tu i-ai înțeles problema că și tu ai mai trecut prin genul ăla de situații și ți-a venit să-i dai o soluție, stai că știu cum să rezolv asta. Aici nu putem vorbi neapărat de compasiune, ci de disponibilitatea la a ajuta, diferența fiind dată de faptul ăsta că nu mă încarc cu stările celuilalt, eu nu mă conectez emoțional la ălălalt înainte, ci stai mai, ai COVID, stai că-ți dai o listă de medicamente imediat, că eu am trecut până asta, știu eu ce e nevoie. Nu spun că e lipsită de utilitate această a doua perspectivă, că poate să fie folositor să ai oameni care pur și simplu vor să te ajute cu soluții. Dar compasiunea presupune ca eu să-ți și simți stările ca să apară motivația asta autentică pe care elefantul interlocutorului o cam simte la noi, de a fi alături de el în starea lui. Mai e un aspect interesant că în momentul în care tu îi simți bine de tot stările ăluilalt, capacitatea asta de a-i simți stările, empatia afectivă, poate să-ți informeze mult mai bine ajutorul. Are nevoie de soluții în momentul ăsta sau are nevoie să-l las un pic în pace? Sau are nevoie să-l țin în brațe? Sau are nevoie de un ceai? Când simți stările ăluilalt, e mai ușor să te prinzi ce are nevoie de fapt în momentele alea. Are sens? Da, foarte mult, super util. Bun, deci cam asta ar fi diferența între
primele două. Eu mă gândesc la un exemplu care e destul de uzual în mediul de business. Să zicem așa, ies de la o prezentare, sunt împreună cu un coleg și prezentarea de la client n-a ieșit foarte bine. Dacă ar fi să sintetizez un pic tot ce ai explicat până acum, o abordare cu o empatie cognitivă ar suna din partea mea ceva de genul: înțeleg că ești furios. Te-ai blocat la niște întrebări pe care oricum le-am exersat împreună, hai să vedem ce putem face. Asta ar fi o abordare cu o empatie cognitivă. Una emoțională, eu m-aș vedea așa. Aoleo, am simțit că intru eu în pământ de rușine când te-au blocat cu întrebările alea, ar să fie... Eram eu furios, nu mai puteam eu rezista. Super exemplu, până aici e perfect. Și dacă mă duc într-o abordare din asta de compasiune, i-aș spune: măi, înțeleg prin ce ai trecut. A fost un moment dificil pentru tine. Uite, aș vrea să ne luăm împreună un pic de timp, o jumătate de oră, să stăm la o cafea, să trecem prin fapte, să vedem ce s-a întâmplat, ce am putea face ca lucrurile să fie mai bine data viitoare. Le-am înțeles corect, așa, foarte bine, ca să văd un deci pic. Exact despre asta e vorba. Empatia aia, dacă ai sta doar în empatie cognitivă, omul s-ar putea să nu simtă că ești suficient de apropiat sau că îți pasă cu adevărat de el, cât să-și deschidă filtrele la potențialele tale soluții. Deci ăsta e riscul pentru oamenii care doar înțeleg problemele celorlalți fără să aibă și componenta emoțională. Și, dragilor, eu vă zic din practică personală, e dificil să te încarci cu starea altcuiva, mai ales dacă ai oricum mult stres pe masă, dar în procesul de a-l ajuta pe celălalt, de a-l aduce pe celălalt într-o poziție în care să se lase ajutat, că sunt sigur că toți aveți fie părinți, fie bunici, fie membrii ei familiei sau colegi, unde e ușor observabil din exterior că nu le e bine, dar nu se lasă ajutați. Soluțiile de care vorbeam noi mai devreme nu merg, pur și simplu. După aia, dacă ai sta doar în empatie emoțională, te-ai enerva sau ți-ar strica și ție ziua, Dorin, ce a trăit ea, pentru că îi simți stările, te încarci cu ele, devii paratrăznetul ei, practic, preiei din tensiune, fără ca ei să-i dispară din starea de rău. Compasiunea e de departe cel mai bun răspuns și, dragilor, este și abordarea către care invită culturile vestice foarte mult. Tot spațiul ăsta de mindfulness și meditație invită la compasiune, nu la empatie strict, pentru că empatia presupune că atunci când simt durerea cuiva, simt durerea planetei, simt durerea copilului, simt durerea, nu știu, unui animal, fac ceva să-l ajut. Utilitatea e atât că vietatea, lucru, obiectul, omul, cățelul pe care îl ajut primește ajutor și ăsta e un lucru bun intrinsec, dar dincolo de asta trăiesc și o satisfacție că am contribuit, pentru că e angajat sistemul de dopamină în rețeaua de compasiune. În rețeaua de compasiune, în momentul în care ajut și ajutorul meu este bine primit și văd că i-am, vindecat, i-am temperat din suferință interlocutorului, mă simt bine cu mine. Deci contextele de dificultate ale altora, dacă practicăm compasiune, pot fi chiar motive de satisfacție, de bucurie, de, împlinire pentru noi, dacă reușim să îi simțim stările și să-l ajutăm din a ieși din spațiul întunecat în care se regăsește. Paul, voiam să-ți mai adresez o întrebare. Spuneai tu mai devreme că dacă rămâi doar în empatia afectivă, doar în simțirea stărilor interlocutorului, te vei încărca foarte mult. Întrebarea mea e, poți să devii sau să fii prea empatic? Cred că dacă nu găsești o variantă să te autoprotejezi în unele momente, există riscul pe care unii oameni îl trăiesc foarte palpabil, să se încarce prea tare cu stările celor din jur. Adică oamenii care au fie o înclinație de personalitate către etajul de harmonizer, de exemplu, discutat de noi în episoadele despre PCM, sau dacă trăiești într-un mediu care te expune la foarte multă suferință, cum e cazul, nu știu, dacă ești doctor într-o secție de oncologie sau dacă lucrezi cu copii care suferă diferite afecțiuni, există riscul, dacă ai o rețea de empatie foarte activă, deci ai o insulă plus anterior cingulate cortex foarte active, să te supraîncarci cu durerea lor până te aduce într-o stare de burnout empatic, de epuizare a propriilor tale resurse, de cât de multă suferință e în jurul tău și pentru că nu o poți ține în exterior sau nu o poți transforma în compasiune, inclusiv în interiorul tău. Aș zice că răspunsul e da și îmi vin în minte persoane, inclusiv mama are o înclinație să empatizeze foarte tare cu suferința celor din jur pe cheltuială proprie.
Adică să ajungă în punctul în care ea nu mai are resurse pentru ea, nu mai doarme, nu mai mănâncă, pentru că permanent ajută sau salvează pe cineva. Sună familiar. There you go. Deci cred că suntem mulți cu reflexe de felul ăsta. Acum, dacă eu în momentul în care simt stările cuiva, sunt două variante de răspuns. Sau, mă rog, trei. Una e să stau cu stările celuilalt, asta nu mă ajută neapărat dacă sunt înconjurat de multă durere. A doua e distanțarea emoțională pe care o vedeți de multe ori la medici, pentru că medicii sunt înconjurați de foarte multă durere, suferință, neputință. Puteți să vedeți cum elefantul lor începe să se deconecteze emoțional de la relație, de la interacțiunea cu celălalt, tocmai din cauza asta, că e prea multă durere. Eu nu pot să procesez atât de multă emoție negativă. Dacă mergem către a treia opțiune, îți simt starea, îți simt durerea, încerc să fac ceva să te ajut. Moment în care încep și eu să simt satisfacție și mă deconectez de la sentimentul de neputință. Deci, încă o dată, foarte util de cultiva compasiune în complementul abilității noastre de a simți stările celorlalți. Super interesant. Și apropo de neputință, și cred că asta e ultima întrebare a episodului ăstuia, dacă nu reușești să te simți blocat în sentimentul ăsta de neputință, mi-a răsărit întrebarea, există vreo legătură între stima de sine și compasiune sau lipsa compasiunii? Uite, mie mi-a plăcut mult perspectiva asta, că practic, dacă eu în momentul în care văd că ți-e rău, să spunem că ești copilul meu sau avem un copil la dentist care trăiește durere în momentul în care îi se face lucrarea și acolo părintele e de față și simte că nu poate să-l ajute în suferința pe care o trăiește, există reflexul să vrei să te distanțezi. E reacția elefantului de a răspunde la amenințări, fight, flight sau freeze. Fie țip la dentist, fie mă blochez, fie, în ultimă instanță, simt nevoia să ies din cabinet. Acum, în cazuri din astea de durere fizică, nu prea ai ce să faci, mai ales la dentist sau într-o operație din asta medicală. Dar, dacă eu, de pildă, simt că, nu știu, am un prieten în preajmă care trăiește un moment dificil și eu am o stimă de sine mai puțin tonică, să spunem, mă îndoiesc de mine. S-ar putea în momentul ăla eu să văd că ăstuia e rău, dar să mi-apară gânduri din astea. Ce sens are, să zic, ce părere aș putea să am eu să fie relevantă pentru el? De ce m-ar asculta el pe mine? Și atunci, dacă eu am o stimă de sine mai scăzută, e posibil să-mi facă tranziția către compasiune mult mai grea. Dacă eu am multe gânduri autoblamante, s-ar putea să trăiesc cu sentimentul ăsta de neajutorare și neputință și atunci mai degrabă să am reflexul când îi simtă luilalt durerea să mă distanțez de el decât să mă duc să mă apropii de el cu încredere că, eu pot să te ajut cu ceva. Chit că te țin în brațe, chit că îți fac o cană cu ceai, am cu ce să te ajut. Deci cu cât avem o stimă de sine mai sănătoasă, nu vorbesc despre ego-uri inflamate, vorbesc despre stimă de sine autentică, sănătoasă, probabilitatea să putem trece din empatie în compasiune e mult mai mare, pentru că simțim că avem resursele să-l ajutăm pe cel de lângă noi. Și, dragilor, eu aș vrea să închei episodul ăsta cu un gând, și anume că în lumea în care noi trăim, poate că trăsătura asta sau abilitatea asta de a trăi compasiune unii față de ceilalți este cea mai bună metodă de a trăi vieți mai împlinite într-o lume mai sănătoasă fizic și psihic. Dacă putem să ieșim din spațiul ăsta de distanțare în care ne simțim copleșiți și neajutorați în fața suferinței altora și să intrăm într-unul în care, înțeleg că ți-e greu și simt starea, simt că ți-e greu și îmi pare rău să te văd așa, dar uite, am o idee, n-ai vrea să încercăm așa? Sau uite, pot să te ajut cu asta? Ești dispus să primești de la mine asta? E vechea poruncă cu ai grijă de fratele tău. Despre asta e vorba, de care noi, în virtutea luptei esteia pentru statut, pentru prestigiu, pentru toate lucrurile care ne motivează, uităm foarte frecvent. Și mai e un lucru pe care l-aș menționa. Cu cât dobândim mai multă putere, cu cât avem mai multă putere, mai mult prestigiu, mai mult statut, cu atât suntem mai puțin predispuși să cultivăm empatie cu cei din jur, pentru că nu mai avem nevoie. Când cei din jur nu ne pot face rău, când nu simțim că mai depindem de cei din jur într-un fel, e nevoie de un efort conștient să te pui în pielea unor oameni cu care nu mai ai nimic în comun. De pildă, ești directorul general al companiei,
e foarte util să te pui emoțional în pielea portarului. Bă, cum să simțim omul ăsta să stea toată ziua aici în fric? Poate uite, îi duce și lui un cadou de Crăciun, poate l-ar face fericit sau poate are un copil acasă care poate să bucure de asta. Deci, dragilor, compasiunea este bună și pentru noi și pentru cei din jur și pentru organizațiile noastre și pentru planete. Ea are la bază empatie, dar mai mult decât a simți stările ăluilalt, hai să facem lucruri, să-i ajutăm pe oamenii de lângă noi care suferă. Ăsta este cel mai bun și înțelept lucru la care ne putem invita atât călărețul cât și elefantul. Vă mulțumim tare! Mulțumim, Paul! Ai ascultat un episod din podcastul Mind Architect al lui Paul Olteanu și al invitaților săi, Dorin, Dana și Luciana. Dacă ți-a plăcut acest episod și îți dorești să afli mai multe, te invităm să descoperi pe mindarchitect.ro un ecosistem de învățare creat special pentru cei care vor să facă neuroștiința și psihologia parte din viața lor de zi cu zi. Podcastul Mind Architect poate fi ascultat în continuare gratuit pe rețele de podcasting precum Spotify sau Apple Podcasts, pe canalul de YouTube Mind Architect sau pe mindarchitect.ro. Și dacă ai în preajma ta alte persoane care crezi că ar avea de câștigat din genul acesta de cunoaștere, ne-am bucurat tare să le dai și lor un share. La episoadele de podcast contribuie cu vocea sa și Vlad Bogos.